like Xanax. Mai câte 4 pe zi. Erai hai de dimineața până seara. A fost cea mai bună perioada mea. Mută! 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 De dimineața până seara, mută! Ai cu pilele dilatate. Colaborarea dintre Petronela Rotar și Mirela Bucur a pornit anul trecut în decembrie, când regizoarea a citit un articol într-o revistă online care a devenit viral, Crăciun de casieriță. A căutat autoarea și a propus să scrie o piesă de teatru, care a și văzut foarte repede luminile scenei. Spectacolul a avut premiera la Teatrul din Sfântul Gheorghe, unde a fost primit excelent. În acest weekend, piesa se va juca și la Brașov. Sâmbătă, 29 noiembrie, la ora 5, după amiază, îi așteptăm pe toți doritorii și cunoscătorii, cititorii Petronelei mai ales, să vadă ce am lucrat noi. Piesa, de fapt, subiectul, story-ul, povestea, n-are rost să vă divulg eu acum. Vă las să descoperiți, e frumos, e vorba despre o familie. Fiecare om din sală se va regăsi într-unul dintre personaje. E un spectacol bazat pe emoție, am mizat pe interpretarea actoricească. Ea n-are nicio vină. M-am săturat și gata, de tot! Și de tine, Ghena, m-am săturat. Nu ești mai bună ca ea. Așa, mamă, așa! Mirela Bucur face regie de teatru din 1998, iar spectacolele ei au fost nominalizate și au primit numeroase premii. Scriitoarea și jurnalista Petronela Rotar a publicat 2 cărți în 2014, O să mă știi de undeva și Alive, foarte bine vândută și primită de public și critică, iar acum debutează ca dramaturg cu spectacolul Împreună. E o poveste pe care eu am scris-o cu mult umor, s-a râs mult la premieră, dar s-a și plâns, pentru că este o tragicomedie. Sfârșitul nu este... deci nu este o piesă cu final fericit ca în filmele americane, dar este o piesă care te invită la reflecție. Sunt oameni care au văzut-o și au venit și mi-au spus, mă duc acasă și mă gândesc puțin la mine. Și eu cred că dacă am reușit să fac asta, e cel mai important lucru. Spectacolul vine cu o premieră. Părinții care vor să meargă la teatru, dar nu au cu cine să-i lase pe cei mici, pot să înscrie la un atelier de bună manieră. Este o premieră. Pentru prima dată, atelierele de bună maniere se vor ține odată cu un spectacol. Atelierele de bună maniere vor fi, de fapt, o poveste în care copiii sunt protagoniști, iar ei vor pleca acasă cu o povață pe care și-o vor însuși prin propriile filtre. Nimeni nu va încerca să-i judece sau să-i arate cu degetul, să le spună că se comportă sau nu se comportă în mod potrivit. Pentru a vă înscrie copilul la atelierul de bune maniere, puteți să scrieți pe pagina de Facebook a Asociației Happy Moms. Biletele pentru spectacolul, care se va juca de la ora 17, au fost puse în vânzare la sala de bilete a Sălii Reduta și costă 15 lei.